Salutare tuturor, sunt Adam și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de 3D tuning. Aici vom tuna stați să încarce mașinuțele. Aș vrea să tunezați cum se cheamă, stați că era pe aici. Notir. Stați puțin, am un mesaj. But mai ok, să dau o pe mute. Ok. I agree. Ok, hai să o tunăm. Bă, deja pare tunată în pana mea. Ok, să vedem, stați să te bară aici. Sper că mă aud, ia stați să verific ceva, sau să vedeți screen de la Bandcamp puțin. Ok, bă, tu cum e mesajul? Ok, vedem soundbar-ul ăsta din față. E asta. Ai, cât de tare, frate. O, poți? Stai, așa filmez mesaje. Foai, mamă. Ia ca să stați, zic ăsta. Dacă mai trimit mesaje, îl bat mâine la școală. A, da, și mâine să aveți un clip special. Mâine o să pun un clip special. Factory Carbon ăsta. Să pus. Stați puțin așa. Ok, Factory Carbon. Carbon, mă rog, Carbon, what the fuck. Ok, punem asta. Mamă. Da, țin așa, deci mă pleacă la creier, da? Da, să dau pe silent. Sunt așa, vibrează sau din nașpa. Dacă nu mă aud, ia stai să scriu aici. Dacă nu mă aud, ai o problemă de la Bandcamp. Ok. Asta mai acolo, uitați aici. Genul ăsta de mașini sunt în Fast and Furious. Ok, stai să încerc să sunăm Fast and Furious. Da, genul ăsta de mașini. Oooo, tătuțul, ce tare arată, Doamne Sfinte Hristoase. Ok, asta. Parbriz, nu mere. Doesn't matter. Doesn't work, de fapt. E bunii. Ok, aici trebuie să ne alegem exemplele. Le-ați recomandat voi să aleg jantul de la prima asta, de la Factory. Măși, bă, hai că arată tare, tătuțul. Foai, mamă, vă mulțumesc. Love you. Glumeam. I am not. You know. I'm shut the fuck up. Ok, așteptăm puțin de bună. Mi-a scris și eu la română mate. Mi-a dat 7 exerciții la matematică. Frumos, ce să zic. Mașina nu știu ce culoare să fac. Da.
Ce pana mea e odorizant. Ok. Spoiler. Mamă. Semi-Fast and Furious. Aici. Hai, mamă. Asta. Sper să mă vedeți. Da, ce mașină a făcut. Da, până... Asta e folie, am folie. Suspension. Hai, o lăsăm așa, lăsată. Acolo la maxim. Ceva gen. Tint. Ce fac? Tint. A, geamurile. Negrită totul. Ok, acum culoarea. Aș vrea să fie în verde. Genul ăsta. Ok. Ok, front barul ăsta. Ok. Ne întorci în mașina ceva frumos? Dacă se poate, sau trebuie să cer. Aici, dăm așa, vreau să fac toate verde, numai o părticică. Ia, dă-i. Tătuțu. Boss, altă viață. Vreau să spună verdele ăsta așa neon. Ok. Acum vreau chestii fucking astea. Dude, like, come on. Bă. Întoarce-te în pana mea. Ok. Partea asta aici din față să vreau să fie un albastru genul ăsta. Și portierele. Bă, unul când am modificat chestiile astea. Așa, tătuțu. Ok, să fie... Ceva să fie... albastru, așa. Ok, front barul ăsta din față. Vreau să fie, să zicem... Oh my god! Ok. Oglinzile. Vreau să fie tot negru. Ok. Bara și din spate să fie tot negru. Ok, și spoilerul să fie... Fac am spoiler. Vreau să fie un roșii. Ok, și portierele lăsăm așa gălbui. Cred că cam asta e mașina. Ia să facem eu așa. Să văd dacă doesn't matter. Uite așa. Să dăm make a snapshot. Ia stați să văd. Cred că vedeți screen. Ok. Deci cred că asta e mașina. Vreau să văd dacă merge cumva să avem cineva or something. Deci cea mai tunată mașină e sedanul. Deci cred că asta e mașina.